Doamnelor și domnilor, bună ziua! Invitata de astăzi a emisiunii Observator la Parlamentul European este Clotilde Armand, membra grupului Renew Europe, care a intrat în Parlamentul European pe lista Alianței USR+. Clotilde Armand face parte din Comisia pentru Bugete și din delegația de asociere a Serbiei la Uniunea Europeană. A absolvit Școala Centrală din Paris și Massachusetts Institute of Technology, celebrul MIT. Doamna deputat, sunteți cetățean francez și român, sunteți eurodeputat din partea României. Au intrat vreodată în conflict sufletesc cele două poziții de cetățean francez și cetățean român? Nu. Sunt cetățean român și, într-adevăr, când eram mai mică, când eram aproape un copil, eram și cetățean francez. Știți, eu am ales România. Când mă întâlnesc cu niște persoane, des mă întreabă, dar de ce ești atât așa de româncă? Și am fost obligată să mă gândesc un pic la acest lucru. Eu am ales România. Nu este o cetățenie pe care am moștenit-o sau n-am făcut nimic ca să o am sau m-am născut cu ea. Nu. A fost dificil să devin româncă și a fost și o alegere care mi-a luat timp să o fac. A fost o investiție mare pentru mine. Și vreau să merit acum. Vreau să merit faptul că un popor întreg mi-a spus, da, acum ești printre noi. Am văzut o emisiune cu dumneavoastră la TV5 și acolo cei de la TV5 vă considerau româncă. Au dreptate, sunt româncă. Știți, vreau să vă dau un mic exemplu. Când un nou convertit ajunge într-o comunitate, aici vorbim chiar de religie, are o fervoare mult mai mare decât ceilalți, știți? Așa sunt eu. Observația este corectă. Am citit că bunica din partea mamei era fiica contelui de Champ de Saint-Léger. Cum este să fii contesă cu castel? Locuiesc în sectorul 1, în București. Am o casă tipic românească. Nu este un castel, dar sunt foarte mândră de ea. Este, v-am spus, o casă tipică pentru sectorul 1. Acum sunt în România. Am moștenit foarte mult din partea familiei mele. Știu arborele genealogic al familiei mele până la secolul XV-lea. Am moștenit o educație cu valori puternice și am moștenit mai ales o încredere în viitor. Noi suntem familii cu mulți copii. Avem o mare încredere în viitor și am o mare încredere în viitorul României. Am observat că aveți mai multe nume. Clotilde, Marie, Brigitte. Este o tradiție a familiilor nobiliare de a avea mai multe nume sau este o întâmplare? Nu, în familia mea așa era. Aveam Marie ca nume de mijloc, așa au toți frații mei, am 3 frați și o soră. Și apoi era nașa noastră. Vedeți? Eu nu știam sistemul de naș când am ajuns în România. E pentru mine ceva nou. Dar aveam noi în Franța, când eram mică, era acest naș de botez. Avem lucruri asemănătoare. Mi-a fost ușor să înțeleg ce sunt tradițiile din România. Să trecem puțin la activitatea de aici, din Parlamentul European. Faceți parte din grupul Renew Europe, din Comisia pentru Bugete. Ați fost și raportor din partea grupului Renew Europe. Care sunt noutățile bugetului Uniunii Europene pentru 2020, votat recent, care urmează discuții cu Comisia și cu Consiliul European? Sunt negociarul șef pentru Renew, pentru bugetele 2019, că sunt amendamente, și bugetul 2020. Acest buget este unul important. Sunt niște evenimente legate de anul 2020 și este un buget care prefigurează ce se va întâmpla în viitor, când va fi un noul cadru financiar multianual 2021-2027. Și anul 2020 ce negociem acum
prefigurează ce vom vrea, ce vom vota pentru cadrul următor. Revin un pic asupra ce am spus. În 2020 sunt niște lucruri care trebuie finanțate în mod specific. Vă dau un exemplu. Va fi primul an de funcționare al parchetului european cu doamna Kövesi și am fost foarte atentă să propun și să fie votat un amendament al meu unde îi dau mai multe resurse, că resursele care au prevăzute erau puține. Ca ea să poate să funcționeze, doamna Kövesi, cu un parchet funcțional. Am fost foarte atentă să avem finanțare mai bună pentru ce este asistență tehnică, pentru că sper și știu că vor veni primari și va veni un guvern în 2020 care va vrea să facă mai multe investiții în infrastructură. Eu care îmi propun să devin primarul sectorului 1, voi avea nevoie de ajutorul Uniunii Europene pentru a face toate aceste investiții care vor fi necesare. Pentru că nu o să găsesc la primăria sectorului 1 o echipă care știe să facă investiții, dar Uniunea Europeană are niște echipe, niște instituții care știu. Și am fost foarte atentă să pun în acest buget banii, resurse pentru a putea în viitor ajuta țările din Est care vor vrea să facă investiții. Asistență tehnică și banii pentru Banca Europa de Investiții, de exemplu, care va avea echipe, chiar români, care vor veni să ne ajute. Deci, astea sunt niște lucruri specifice pentru anul 2020. Dar ce este important este cum e negociat acest buget din partea europarlamentarilor și ce ne dorim, ce își dorește Renew, grupul de care fac parte. Sunt mai multe priorități. În primul rând, este o prioritate legată de mediu, care este o ambiție care îi cuprinde pe toți europeni, și cei din vest, și cei din est. Toți ne dorim o economie prosperă, dar bazată pe respectul mediului înconjurător. Și aici avem acest angajament de a cheltui 20% din buget pentru mediu, pentru a lupta împotriva schimbărilor climatice. Ce anume vreți să faceți din acest punct de vedere? Pentru 20% este foarte mult. 20% este foarte mult. Avem nevoie de infrastructuri de mediu. Știți că în România, de exemplu, nu tratăm deșeurile în mod corespunzător. Aerul este poluat. Aici avem din nou această fractură între vest și est. Este o fractură economică între vest și est, este și o fractură de mediu între est și vest și trebuie să o reparăm. Trebuie să avem această convergență economică, trebuie să fie și o convergență legată de mediu, cum respectăm mediul. Vrem să avem o Europa care este competitivă, care construiește o nouă economie, digitală bazată și pe respectul mediului. Asta înseamnă să reconstruim o industrie mai puțin poluantă. Este o provocare, dar o provocare care ne va permite nouă din Europa să fim lideri în acest domeniu. V-am vorbit de mediu, vreau și să adaug faptul că în plus de această prioritate este una în paralel, de care am vorbit deja, care este să reducem fractura economică între vest și est. Și aici trebuie să fim atenți în acest buget, să fie nu numai fonduri pentru țările din est care sunt etichetate, rezervate, cum sunt fondurile din dezvoltare rurală, pe partea de agricultură sau pe partea de fondurile structurale, dar vrem și vrem un plus ca țările din Est să aibă posibilitatea de a accesa fondurile care sunt rezervate pentru inovație, pentru cercetare, pentru această nouă economie de care vorbeam. Dacă iau un exemplu, programul care este specializat pe partea de cercetare și de inovație se numește Horizon 2020. Orizont 2020. Dacă Germania a accesat 17% din aceste miliarde,
România a accesat mai puțin de 1%, 0,45%. Până acum, în acest cadru plurianual. Aici este neștiință sau pur și simplu lipsa unei economii în spate care să absoarbă rezultatele cercetării? Pentru că asta este o mare problemă în România. Aveți dreptate, dar asta e pasul 2. Primul pas de a accesa aceste fonduri nu reușim. Criteriul aici este excelență. Centrele noastre de cercetare nu au know-how-ul pentru a scrie niște proiecte care să fie aprobate de acest program Horizon 2020. Și ce facem, ce am negociat în acest buget 2020 este faptul că vrem ca aceste fonduri să fie repartizate mai corect, să reducem fractura între Est și Vest și pe partea de inovație. Pentru că ați vorbit foarte mult despre inovație și despre economie digitală. Vreau să vă întreb ce faceți cu 5G, pentru că în acest moment, în domeniul tehnologiei 5G, Europa este insignifiantă, are valoare doar de asociere, fie cu Statele Unite, fie cu China. Din cauza faptului că Europa, într-adevăr, să fie mult mai competitivă, să vină cu inovații în aceste domenii, ca să nu fie suplantată, se spune așa, de China, de exemplu, să fie depășită de China, ceea ce este deja în anumite domenii. Din cauza asta, Europa vrea să schimbe proporțiile. Dacă în perioadele care au trecut, obiectivul era să reducem fractura, să avem această convergență între Est și Vest și majoritatea fondurilor acolo se duceau, 35% pe partea de fonduri structurale, care cu ele construim autostrăzi, cu ele ar fi trebuit să construim spitale. 35% pe partea de politică agricolă comună. Și restul, pe 20 și ceva la sută, pentru partea de inovare și de nouă economie, un cadrul nou care vine, aceste proporții se dorește să fie schimbate. Așa dorește Comisia și Parlamentul, acum vom negocia asta. Adică mai puține fonduri structurale, mai, știți, 29%, mai puține fonduri pentru agricultură, 29%, și mult mai multe fonduri, 35-36%, pentru partea de inovare. Pentru că exact ce spuneți este pericolul. Noi vrem să fim și suntem o putere, suntem o piață unică, am reușit să o construim, acum trebuie să asumăm această putere și să devenim lider în mai multe domenii tehnologice. O întrebare despre fondurile de coeziune, care au fost întotdeauna un măr al discordiei. Aceste fonduri au crescut sau au scăzut? Aici presupun că nu vorbim de anul viitor, vorbim de perioada care va veni. Cum v-am spus, Europa dorește acum să investească mai mult în cercetare, în start-up-uri, în nouă economie și spune că gata, am avut 14 ani, două cadre financiare multianuale, unde am alocat fonduri structurale ca economiile din Est să se alinieze cu economiile din Vest. Cum știți, rezultatele sunt diferite. Sunt țări cum este Polonia, care au reușit foarte bine. Sunt țări cum este România, care nu a reușit încă să lege capitala lor, adică București, de rețea de transport. Țările din Est sunt aliniate pe această temă. Noi luptăm împreună pentru că suntem și solidari și vrem să menținem aceste fonduri structurale pentru că încă avem nevoie de ele. În România, noi acum spunem că vom avea în sfârșit niște guverne care înțeleg cum funcționează, niște guverne care înțeleg necesitatea acestor infrastructuri de bază, de transport, de sănătate, de educație, de mediu și care vor avea competența necesară pentru a absorbi aceste fonduri. Și spunem, acum, când în sfârșit am reușit să
închidem pagina Revoluției, să avem niște partide care nu vin din partidele vechi, partide care chiar sunt făcute de politicieni, cetățeni care vin din mediul privat, care înțeleg necesitatea acestor fonduri pentru a construi premisele prosperității în România. Nu putem să avem prosperitate dacă nu avem autostrăzi, dacă nu avem spitale. Noi știm asta și știm și cum să le construim. Faptul că eu am venit aici, în Parlamentul European, în calitate de eurodeputat, că negociez aceste bugete, că înțeleg cum funcționează, îmi va permite mai departe, în calitate de primar al sectorului, să știu exact cum să apelez aceste fonduri, cum să le apelez la Uniunea Europeană, la Uniunea Europeană. Genitivul, am probleme cu genitivul în România. Nu există în franceză, sau dativul. Da? Știu exact cum voi apela la toate aceste instrumente care există în Uniunea Europeană pentru a ajuta la dezvoltarea sectorului 1, dar nu numai. Am înțeles, dar rămânând la problemele de aici, de la Parlamentul European, despre agricultură, ați spus că fondurile vor scădea puțin în... Da, pentru că asta așa este... De fapt, trebuia să vă explic un pic mai bine procesul. Comisia vine cu o propunere, Parlamentul, care este vocea cetățenilor, discută pe baza acestei propuneri și votează. Da, suntem de acord, nu vrem mai mult aici, vrem mai puțin acolo și apoi trebuie să negociem noi cu Consiliul, care este făcut de guvernele statelor membre. Da? Atunci, iertați-mă, dar aici este o problemă. Comisia a pus în aplicare ceea ce a avut Consiliul la un moment dat. Așa este. Este vorba de reducerea fondurilor, pentru că ieșirea Marii Britanii înseamnă că toată lumea trebuie să plătească mai mult. Și nu e niciun secret, nici Germania, nici Franța, care sunt cei mai mari contributori, nu vor să plătească mai mult. Și atunci s-a spus Comisiei, micșorați bugetul. Parlamentul vine și spune, nu-l micșorăm, îl mărim. Dar, pe urmă, trebuie să se închidă din nou, tot cu decizia țărilor, pentru că, până la urmă, țările sunt cele care dau banii. Da. Dar țările sunt și cele care primesc. Și cele care primesc și cele care dau. Da. Dar, cei care se... Pentru că aici este o mare confuzie care dăunează foarte mult și țările din Est și Uniunea Europeană în ansamblu și lărgirea Uniunii Europene. Am văzut ce s-a întâmplat acum cu Albania și Nord-Macedonia și care dăunează țările cum este Marea Britanie, care a ales greșit să iasă din Uniune. Într-adevăr, la nivel de buget, de bani publici, ceea ce reprezintă 1% din PIB-ul statelor membre, la nivel de buget sunt niște țări care au o contribuție mai mare decât primesc banii bugetului și sunt țări care au o contribuție mai mică decât primesc. Dar atenție, aici vorbim nu doar de bani publici, sunt toți banii privați în economie care, și ei contează mult mai mult. Țările care sunt net contribuitoare sunt și țările care, în general, au un surplus pe partea de balanță comercială, pe partea de balanță de capital, balanța financiară. Și această investiție pe care o fac la nivel de bani publici este extrem de rentabilă dacă ne uităm la surplusurile pe care această Uniune Europeană le aduce. Nu există țări care sunt net contributori și țări care sunt net beneficiare. Toate țările din Uniunea Europeană beneficiază de faptul că avem o piață unică puternică. O țară ca Germania, într-adevăr, aparența spune, ei au o contribuție netă în buget. Dar atenție, această contribuție netă este de 20 de ori mai mică decât balanța lor comercială din lume. Dar presupunem că o mică parte totuși, sau o mare parte mai mică este cu Uniunea Europeană, această investiție este extrem de rentabilă pentru ei. Marea Britanie. Margaret Thatcher spunea, I want my money back. Avea banii ei, îmi doresc ca banii mei să vină înapoi, ca să traduc pentru toată lumea. Era extrem de ipocritică,
pentru că ea punea un pic de bani, într-adevăr, pe masă pentru Uniunea Europeană, dar ea primea mult mai mulți bani înapoi, prin balanța ei de capital. Marea Britanie are un surplus pe partea de balanța de capital și financiar enorm, 100 de miliarde. E foarte ipocrit să spui, ok, aici sunt bani plugiți, nu mă uit la câți bani fac firmele mele, firmele din Anglia și oameni de afaceri din Anglia. Așa că am vrut neapărat să vă corectez această dicotomie între mari contributori și mari beneficiari nu este una care reflectă realitatea și este una care duce prejudicii Uniunii Europene, duce prejudicii țărilor din Est, de exemplu. Noi suferăm de o imagine proastă. Vorbesc aici de imagine de țările din Est și din România. Dar România, la fel ca toate țările din Est. Suferăm dintr-o imagine proastă. Țările din Vest au impresia că ei, de fapt, plătesc pentru dezvoltarea noastră. Lucrurile nu stau așa. Ei beneficiază foarte mult de această piață unică. Noi avem o contribuție în această piață unică. Noi suntem toți beneficiari. Este o uniune care pentru toți aduce beneficii. Sigur, este foarte important, de exemplu, pentru firmele, să zicem, din Franța, da? Ele produc atât de mult, spre exemplu, automobile, încât n-ar putea să le vândă doar în Franța și atunci, vânzându-le și în România, beneficiază de piața unică. Deci, în sensul acesta. Și la nivel de capital, aceste investiții care au fost făcute în România sunt foarte lucrative pentru Europa de Vest. Noi și dumneavoastră și cu mine ne ducem să ne facem cumpărăturile la un lanț sau belgian, Mega Image, sau francez, Carrefour, Auchan și nu mai există lanț românesc. Aceste investiții aduc bani înapoi în vestul Europei și atunci, da, noi încercăm, da, vom reuși să construim autostrăzi cu banii europeni, dar ei beneficiază de faptul că au putut să vină în România. Mai faceți parte din Comisia de Asociere a Serbiei la Uniunea Europeană. Mai are obiectul muncii această comisie, având în vedere că Serbia s-a apropiat de spațiul economic eurasiatic ca urmare a lipsei de interes pentru extinderea Uniunii Europene în Macedonia de Nord și Albania? Președintele Macron n-a fost foarte interesat de această extindere. În primul rând, Parlamentul European s-a pronunțat aici și s-a pronunțat foarte clar pentru a continua lărgirea Uniunii Europene. Parlamentul a fost acum 2 săptămâni, a votat o declarație unde explică foarte clar poziția Parlamentului. Noi ne dorim să elargim Uniunea Europeană și pe partea de Est, este Moldova, și în Balcan. Faptul că președintele Macron a cedat unor presiuni interne nu este revelator atmosferei care este în Uniunea Europeană. Noi ne dorim ca aceste țări să aibă un calendar clar. Ei au nevoie să știe unde mergem. Noi nu putem să ne permitem pe flancul adriatic să avem alte poluri de putere, cum ar fi Rusia sau China sau Turcia. Și va trebui să dăm un semnal foarte clar acestor țări. Această decizie a domnului Macron ne-a prejudiciat pe toți, dar noi, Parlamentul, va trebui să comunicăm mult mai bine. Să comunicăm mult mai bine spre cetățeni. Să explicăm că această lărgire este pe beneficiul tuturor, exact cum am explicat. Nu există țări care sunt contribuitori și țări care sunt beneficiari. Și va trebui să schimbăm imaginea țărilor din Est și țărilor din Balcan. Este absolut vital pentru noi. Cum vedeți evoluția Moldovei? Noi sprijinim foarte mult drumul european al Moldovei. Am susținut și am votat fonduri europene pentru a susține Moldova. Susținem instituțiile europene care construiesc drumuri, care construiesc infrastructuri în Uniunea Europeană. În Moldova există acum o nouă generație
de politicieni, cum este Maia Sandu, care am mare încredere și care vor schimba încet, încet destinul Moldovei. Eu am încredere că și în cazul Moldovei vom converja. Se spune nu, vom avea această convergență geopolitică, națională, economică de care avem nevoie. Doamna deputat, o ultimă întrebare despre Brexit. Ce veți face dacă Marea Britanie va cere la sfârșitul lunii ianuarie o nouă păsuire? Este decizia englezilor, noi nu îi dăm afară. Da, e foarte frumos. Dacă îmi permiteți, o să revin asupra unui punct la care n-am răspuns și încerc să nu fiu un politician obișnuit și un politician care răspunde la întrebări. M-ați întrebat despre fondurile pentru agricultură. Și m-am explicat direcția nouă în care se duce Uniunea Europeană. E adevărat că vor fi mai puține fonduri pentru, sau așa a propus Comisia, să fie mai puține fonduri pentru politica agricolă comună. Dar sunt și aspecte foarte bune. Noi credem într-o agricultură ecologică și care favorizează fermele familiale, mici agricultori. Acest Parlament nu va susține mari agricultorii care au latifundari, care au apoi niște sclavi care lucrează acolo. Da? Este o altă viziune. Vom fi foarte atenți ca subvențiile care vor fi, în primul rând, să fie mult mai apropiate între țările din vest și din est, să fie diferențe mici și să se direcționeze spre mici agricultori și agricultori cu o fermă de talie mijlocie, nu spre mari latifundari. Și pentru țara noastră această viziune este extrem de importantă. Vrem să susținem o agricultură de calitate ecologică și asta își dorește Uniunea Europeană, așa că agricultura din România are un mare viitor. Doamna deputat, mulțumesc foarte mult. Și eu vă mulțumesc.